Salutare lumii și bine v-am regăsit la un nou episod din Hercules. Am ajuns la un nivel ceva mai special. În fine, nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place acest joc și susțineți seria cu jocuri vechi. Și de asemenea să căutați să intrați și pe canalul Adiță, să apăsați butonul de subscribe. Ai, cred că o să ne jucăm Tarzan după seria asta. Deci, nu ne lăsați să băgăm codul care l-am primit la ultima mapă. Zicea că trebuie să jucăm pe dificultate mai mare, mă setam pe dificultate mai mare, mă dădea iar pe beginner și în fine. N-am reușit să fac nimica. Haideți, dai play! I-am dat, gata, fug. Deci ăsta e un nivel vezi că e mai greu. Bă, și am lăsat și alea cu 2 vieți. Lasă așa, doamne. Păi Sunt fantome pe aici. Mamă, am căzut deja, gata, m-am dus. Eu am trecut de aia. Am sărit eu. Eu n-am știut. Eu știam că m-am uitat. Bolovan! Aoleu, încerc să sar peste. Bă, ce-s cu fantome? Vezi că și scheleți. Mamă, nu mai îmi place ce. De ce? Uite, vrei joc horror. Da. Chiar facem serie horror? Cu ce, mă? Cu tine. Cu ce joc? Uite, parolă. Am luat și eu. Am luat râu. Eu am luat deci R. sunt aproape de jumate. Ce-ai luat? R. Ah, ok. Hai mă că nu e așa greu. Ba da, unul a mers vreo 7 minute ca să găsească un checkpoint. Am murit. Uite, altă parolă. Am murit, m-a dat la început. Ah, am căzut în apă. Și pe mine, cred că... Da, de la început de dă. Da, mă, de la început ne dă. Ți-am zis că e greu. Bă, da, dacă pici un pic, mă, gata, tot. Te mai atacă și scheleți. Bă, ce joc mă jucam eu și chiar aș vrea să fac Fable. Nu știu dacă îl știi. Nu, cu ce? Un fel de RPG. E chiar foarte frumos. Nu știu câți dintre voi știți de el. Da, e super joc. Bă, acum am observat că sunt low. Cu viața? Da. Eu săr în continuu aproape. Lasă de sărit. Bă, dragoni. A murit. Iar? Ba nu, oaia am o beșină de viață. Dacă nu găsesc repede ceva, mă. A murit iară. Bă, ce greu e. Am căzut. M-am scos de tot. De unde? Din joc? Da, nu. Din mapa aia. Mi-am dat mai multe vieți. Stați așa să bag parola din nou. Deci dacă mor te scoate. Păi mai am o viață, știi? Hai că încerc. Deci asta e parola dacă vreți. În fine, nu cred că s-a văzut ce era primul. În caz de vreți, asta e. Văd acum arată aici și după ne bătem cu Hades dacă terminăm episodul ăsta. Asta. Sper să terminăm, că să mă duc să mănânc. Stai și tu leșinat. Nu, că i-am zis mama să-mi pună. Și ce mă mănânci și tu reci? țipă la masă. Hai la masă, treci, lasă ăla, închide-l că ți-l sparg. Bă, am ajuns departe, n-am ajuns până aici. Nu? Nu. Eu am ajuns ceva, dăduse de dragoni. Uite tocmai ce ziceam. A, te-a strigat? A venit aici. Zile că filmezi. Vii peste 10 minute să acopere. Uite, am ajuns la checkpoint, gata, juc. Tu ești Blanis, eu sunt Mortus. Hai că poate termin nivelul ăsta repede eu și... Hai și mă duc. Mamă, era să pic! Mamă, n-am ajuns până aici, cred. Nici eu, poate îl termin. Ba, nu, aici am murit. Mamă, vreau o literă, să văd pe unde sunt. Mamă, ce greu e aici. Cu săritul în apă și astea. Uite parola. Am adunat și câteva parole. Uite alta. Bă, am luat-o în dreapta. Sunt la U, abia. Mai am les. Uite, încă e alt checkpoint. Dar e ultima viață, așa că... Tu duci bine? Mamă, vezi că undeva o să lase podeaua jos și cazi, mori. Mamă, mai am o beșină. Eu nu găsesc checkpoint. Am murit. M-am scos din joc. Știu. Și parola. Mă ia de la capăt acum? Da. Păi asta mă așa. Dau mai multe vieți. Dă-i. N-am luat parola! No. Mamă, câtă viață mi-a luat, mai am puțin. Am dat de checkpoint. Bă, ce-i cu asta, mă? Bă, ăstea se duc, bă, în apă.
Mamă, trebuie să... Mai am puțin viață. Trebuie să găsesc repede HP! Gata, am găsit. Jujuc, mi-am recuperat viața. Eu mi-am dat 4 vieți. Păi și eu. Hai, poate termin. Nu, mamă, câte viață mi-a luat. Fuck, ABB. Unde ești? Câte checkpoint-uri ai luat? 2 sau 3. Cam așa am luat și atunci. Și am murit la sfârșit că nu mai aveam viață. Mamă, bă, cât damage mi-a dat. Cine? Un țăpuș. Bă, arată diferită. Zona asta pică tot. E mișto levelul ăsta, adică... No, gata, am murit. Ba nu! Am găsit un bug. Ce bug? E o zonă unde trebuie să sar foarte mult, să sar pe margine. Am luat testul și am murit. De la sfârșit? Da, gata, am terminat! Da? Da. Gigiu, că am luat RS. N-am luat parola. Uite aici, parole pe la mine. Sper să ajung și eu la un checkpoint măcar. Bă, gata, Vortex of Souls m-a dat. Hai că aici are checkpoint parcă. Hai... Bine. Știu ăsta, e unde mă bag cu ăla. Cu Hades? Hai că te aștept, da. Hai, da, bag, repede, cât mai ai? Am murit acum, stai că am checkpoint, la primul checkpoint. Cum la primul? Da, mă. Hai, mă, grăbește-te. Sau termin fără tine? Nu știu, eu trebuie să mă mănânc și nu știu ce să fac. Să fac episod scurt, tache. Să-l oprești aici? Nu. Nu, adică după ce termin levelul ăsta. Da. Și eu să-l continui pe ăsta și după-l baston și doar stau cu tine în confă? Cred că așa sau... Da. Ok. Păi hai să vedem ce săbi avem. Bă, da, gata, mă, mi-am amintesc nivelul ăsta. Hai, mai am puțină viață, hai, checkpoint, așa, gata. Hai că am mai ajuns până aici. Mamă, am un colț la viață. Vezi cum faci să nu mori. Îți cad ăștia, e cam greu. Păi logic că e greu. Uite, viață. Am ratat-o. Ei, ciuciuc. Hai că am luat alta. Iar puțin la viață. N-am luat... Iar am murit tot aici la bolovani. Păi tu ești pagubiș, nene. N-avem viață, mai era un pic. Te bate un joc ca ăsta, bă. Bă, mă, ce greu e Hades să l-a murit. Ce, l-ai bătut, gata? Nu, eu am murit. Le-am luat o beșină de viață. Trebuie să și nici dăm parola de la el. Serios? Da. Hai că trebuie să-l faci din nou pe ăsta? Da. Hai că am luat bolovani. Hai, mă, nene, cine a zis? Fac ce-am încercat să fac. Hercule, hai că am văzut eu. Ce? Vreau să-i dau cu pumnul, mă. De ce, nu e cu sabia, trebuie să-l ții doar în sabie. Da, vreau să-i dau cu pumnul. Bă, am căzut în apă. Ei, Jujuc! Tu nu mai treci de nivelul ăla, ba, la prim. Bă. Mi-a dat parolă. De ce mi-ai dat parolă, nene? Eu iar am murit, m-am enervat, gata. O să fac eu alt episod. Eu termin. Pentru mine s-a terminat episodul ăsta, lume, baftă.